Salut, bine și bine am găsit la un episod de Minecraft. Jucăm Skywars și da. Dacă bine știți, am făcut câteva schimbări la canal. Acum numele meu este de Golden Watermelon. Am schimbat și skin-ul și pe tricou am un pepene. Ok, să fac ceva. Nu am nimic. Deci parcă aveam ceva aici. Ciudat. Hai să băgăm la un solo insane mod. Să avem un cage legendary. În sfârșit ne-a picat ceva bun. Ceva cage din asta, Rainbow Cage. Waiting for a rain to come. Cam nașpa acestul. Rile. Ok, să mergem în mijloc. Rapid. Waiting for rain to come. I never surrender. Waiting for rain to come. I never surrender. Care voi pe aici? Adică pe lângă mine. Am dat. Omoară-l măcar. Da, omorit. Has been revenged. Gândeam că l-or pe ăla că dă cu ceva, dar pe n-am fost sigur. Nici n-am stat să mă uit, am stat să iau chest-urile. Uite, la urechi, avea cage cu mine. După chestul ăsta știu că ăsta a fost total bun. Sper că nu, dar... Măcar avem arc. Da, deocamdată n-am de gând să-mi pun armura asta pe mine. Adică să enchantez armura asta. What? Știți că și-o dacă am dat. Așa! Pac! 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 Bă, mai are ceva. Mamă, ce low-i! Fuck! Așa ești, nu mai am succes. Waiting for rain to come. Bă, dar ce să mă feresc să iau săgețile lui?
Săracul, câte săgeți are în el. Nu, da. Ok, mersi pentru drum. Mori! Mori, țara laiba! Nu cred, l-am lăsat cu 3 viați. Nu cred, bă! Anormal! X-Files. Mamă! Cel mai urât match. Bine, nu avem nicio armură foarte strălucită, dar măcar. Poate că din încercăm ceva. Oricum. Las. Hai să încercăm asta. Oh, e un troll. Yes. Îmi plac artificiile. Oh. Bă, noi mergem numai la clean-up-uri. Asta mi-a plăcut. Ne-am omorât unul dintre alții, măcar am făcut un kill. Și tot nu de pe sol, dar măcar. Doi, unu. Oh, da. Deja îmi place. Bine, nu cred că am cele mai bune iteme de aici. Oh, bun. Asta e că nu prea am blocuri. Care dă? Am ajuns. I'm done. What? Bă, ce mă enervează chestia aia. Deci o urăsc pur și simplu. Bă, mi-ar plăcea să se scoată din Skywars. Bine, e prea OP. Mai bine lasă-mă unghița aia. E prea OP chestia aia cu knockback 10. Trimite 80.000 de kilometri. Prea OP chestia. Nu am auzit bine, da. What the fuck?
Ce are? Care dă? Care dă, mă? Ia ce l-a bine făcut. Săracul. Nu, bă! Deci, care? Vlic. Care e ăla? Ia! Să-și dau un pufferfish. Sau ăsta e? Nu. Ăla e. Bine, tata. Dun, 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 dun. Bă, sincer, nu prea îmi place mapa asta. Da, începem. Wow, deci dacă nu jos iteme, nu mă plâng. Coțaini. Așa ar trebui să faci, că doar tu ești Batman și n-ai curaj să sari la mine. Trebuie să-mi dai un combo de bulgăr. Ce mapă e asta? Asta e mapă. Asta nu e foarte grea. Deci mai pică mapa aia, îmi iau chitul, îmi bag chitul ăsta. Că să văd că dau. Cum m-a dat combo cu bulgari. Pickaxe aici. Cred că nu-l văd. Ține. Wow, ce face el aici? Hai sari. Hai să... N-am nimica. Hai, boss. Ce? What? Ce făcea ăla, mă? What? What? Nu, n-am înțeles nimic. Ok. Hai, dă-mă fire resistance. Nu știu de ce, dar... Ai de capul meu tot fiind pe mine, mă. Mă? Măcar mi-a dat ăsta bulgar. Iisus, Iisus, Iisus. Nu l-am aruncat, yes. Yes, yes, yes. Double kill. Nu știu de ce am luat. Bun, acum sunt liber. Nu mai am grijă. This man.
Your die, man. Nu doar faci chestia aia. Pe eu nu știu să fac. Pe ești și bun cu arcul. Mă, boss. Bine că ai încetinit. Ai. Mor! Mamă! Mamă! Nu mor! E mort! Ești mort, tati. Apoi dă-i pace. Tu nu te știi PvP. Yes! Oh, victory! Yes! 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 Victory! De ce nu am fost la kill-ul? Hai! First man first! Atât, bă! Atât! Wow, orange cage. Yes, mai dăm unul. Și gata. Și gata. Wow, my life is complete. Terminați. Tu fac vine la mine. Nu. Deci, de ce n-a sărit? De ce nu mi-a sărit? Hai că mai dăm una și gata. Încheiem episodul. Tip. 5, 4, 3, 2, 1. Ping. E clar că nu am primit campania de diamant. Da, am primit doar cu power 5. 5 și eu. 3. Deocamdată nu mă enchantez nimic. Pantaloni. Și bun. Hai să dăm unii cu toate forțele noastre de la SWAT. For real.
din două părți. Serios? Nu cred. Oh. Ok, bune măi, deci cum să faci cu acest episod? Eu am dat viitoare. Eu am fost Chris.